Dacă la mijlocul lunii februarie aveam temperaturi de până la 20 de grade Celsius, temperaturi record pentru acea perioadă, acum vremea se răcește simțitor în toată țara, iar maximele la Târgu Mureș ajung doar până la 9 grade. Totuși, temperaturile au valori cât se poate de normale pentru jumătatea lunii martie, spun meteorologii. Valoarea normală pentru mijlocul lunii martie, cu maxime de 7-9 grade, minime ușor negative, minus 3, minus 2 grade. Împreună cu această răcire, pe ziua de marți o să avem parte și un pic de precipitații. În cursul zilei ploi, dar nu este exclus ca în timpul nopții să se transforme în lapoviță și nisoare și aici, în județul Mureș, în zonele montane, precipitațiile vor fi predominant sub formă de nisoare. În noaptea de marți spre miercuri, area precipitațiilor se va restrânge. Pe parcursul zilei de miercuri și cerul se va degaja treptat, încât pe ziua de joi o să avem parte de vreme chiar frumoasă cu mai multă soare, dar acest cer degajat înseamnă că în dimineața zilei de joi o să fie destul de frig. Acela parcă deocamdată așa se vede că acea dimineață va fi cel mai frig, cu temperaturi despre minus 5 grade. În a doua jumătate a săptămânii, în fiecare dimineață, putem să ne așteptăm la formarea brumei. Însă, spre sfârșitul săptămânii, vremea se va încălzi puțin și vom avea parte de temperaturi ușor peste 10 grade Celsius.